Paprikaș de cartofi. Inaugurez oala de fontă pe care mi-am luat-o. Vă recomand să vă luați și voi una. Pun bucățile de carne la prăjit în puțin ulei. Mă ocup apoi de legume. Eu le mărunțesc cu robotul, dar voi puteți să le tocați cu cuțitul dacă nu aveți un robot. Adaug legumele peste carne, completez cu apă și fierb pentru 15-20 de minute. Tai apoi cartofii cuburi și îi adaug peste legume și peste carne. Pun o linguriță de sare, o linguriță de boia dulce și completez cu apă. Adaug și roșiile cubul și îl las să fiarbă pentru 20 de minute. Vă mulțumesc că mă urmăriți și vă rog să-mi spuneți dacă ați încercat această rețetă.